Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre complexul salvatorului și care sunt caracteristicile prin care puteți recunoaște dacă vă încadrați în această categorie de oameni sau nu. Bineînțeles că vă voi arăta și care sunt consecințele unei exacerbări a acestui complex și totodată voi veni și cu câteva soluții spre final. În primul rând, să începem cu definiția. Acest complex al salvatorului caracterizează orice persoană care se află constant în nevoia de a-i ajuta pe ceilalți, găsește plăcere în a-i ajuta pe ceilalți, dar în detrimentul propriei persoane. Adică depune eforturi constante în a fi de ajutor, în a-i ajuta pe ceilalți, în a-i sprijini pe ceilalți, în a-i salva pe ceilalți, neglijându-se constant, neglijându-și propriile nevoi și punându-se întotdeauna pe ultimul loc. Este un lucru destul de dureros în cazul în care veți remarca că faceți acest lucru în viața voastră, dar vă rog frumos să fiți atenți la următoarele 4 caracteristici și ce înseamnă ele. Iată care sunt cele 4 caracteristici mari și late pe care le-am identificat eu, în care se pot încadra mult mai multe alte subcategorii, dar pe care le voi exclude din acest material, dând exemple, da? Vă asigur că de complexul salvatorului am suferit și eu și suferă orice persoană care ajunge pe această cale a trezirii spirituale, dacă vreți, în momentul în care întrezărește, precum în peștera lui Platon, o lumină, o scânteie, vede o realitate mult mai vastă, vede că viața poate fi mult mai ușoară și atunci se întoarce să le comunice și semenilor săi care sunt soluțiile salvatoare care îi pot aduce la liman. De foarte multe ori, cele mai mari dificultăți le întâmpinăm în relația cu familia noastră. Așa cum spunea și Iisus, nimeni nu poate fi profet la el în oraș, da? Nimeni nu poate fi profet la el acasă. Pentru că este foarte greu să-i tragi și pe ceilalți să-ți urmeze ție traseul. Dar, haideți să listăm cele 4 trăsături ale acestui complex al salvatorului. Prima trăsătură pe care am remarcat-o este știi toate nevoile celuilalt. Ești foarte, foarte bine documentat despre toate necazurile prin care au trecut semenii tăi, sora ta, fratele tău, părinții tăi, apropiații tăi, etc. Le știi istoricul de boli, știi prin câte evenimente nasoale au trecut în viața lor, știi toate pierderile lor financiare, știi de câte ori s-au lovit cu capul de pereți atunci când nu au reușit să-și găsească un job. Toate problemele lor sunt o bază vastă de date care stă stocată în mintea ta în permanență. Tu ești conștient ce se întâmplă în orice moment din viața lor în cazul în care aceștia întâmpină o dificultate. Au venit la început și ți s-au confesat și așa ei și atras în viața ta, ți s-au confesat, dar de foarte multe ori oamenii doar fac venting. Venting înseamnă această ventilare, vor să vorbească despre problemele lor ca să aibă o poveste cu care să relaționeze cu tine, așa cum vă spuneam în materialul anterior. Așa că nu trebuie de fiecare dată să intervii, ci trebuie să stai acolo și să-i asculți, să le oferi spațiul necesar în care ei să pufăie, să ofteze, să plângă, să se descarce din punct de vedere emoțional. Dar tu, intrând pe acest mod, că este o responsabilitate personală pentru tine să-i scoți la liman, să-i ajuți și să-i salvezi, începi din ce în ce mai mult să preiei din poverile lor, din greutățile lor. De acum, mintea ta stă 90% din timp angrenată în necazurile celuilalt. Te documentezi atât de bine, știi atât de bine care sunt problemele lor și cauți neîncetat răspunsuri la problemele acestora, încât mintea ta nu se poate opri și nu se poate concentra pe lucruri care contează pentru tine, că și tu trăiești în această viață. Așa că în coloana alăturată mi-am notat o serie de trăsături care țin foarte mult de propria persoană, da? Tu faci binele acesta în detrimentul propriei tale persoane și o să conclud totul spre final ca să înțelegeți cum funcționează acest lucru. Deci atunci când știi totul despre nevoile celuilalt, cât spațiu din mintea ta și din viața ta și din timpul tău prețios pe acest pământ ți-ai mai rezervat ție? Practic, nu mai știi nimic despre tine sau despre nevoile tale, da? Te-ai concentrat 90% din timp asupra necazurilor celorlalți, cum să-i ajuți, cum să-i salvezi, încât nu mai ai timp să te concentrezi pe ale tale. Știți că este o vorbă românească clasică prin care spun unii oameni ca să se degreveze de tot felul de poveri care vin asupra lor enunțate de membrii familiei: lasă-mă și tu cu problemele tale că le am și eu pe ale mele, da?
Practic, acest salvator sau cel care suferă de acest complex nu știe unde să pună barieră, nu știe unde să pună pragul sau limita până la care celălalt poate să intervină în viața sa. Așa că el în viața lui este un nei ca nimeni. Nu știe nimic despre nevoile lui, ce contează pentru el, care sunt pasiunile sale, ce îl face fericit, ce își dorește de la această viață, care este menirea lui, ci pur și simplu și-a luat asupra sa povara lumii și cară precum Atlas întregul glob pământesc pe spinare. Următoarea caracteristică este aceea că consideră că totul depinde de el, da? Totul depinde de tine. Consider că nimeni nu poate să facă absolut nimic, nimeni nu poate să ajute în felul în care poți tu ajuta. Astfel, discreditezi specialiștii. În cazul în care ai pe cineva în familie care are probleme mentale, te erigezi în rolul de psihoterapeut și încerci să-i găsești acestuia soluțiile salvatoare. Ai pe cineva bolnav în familie, în loc să-i recomanzi să se ducă la un medic specialist, tu zici, nu, lasă, de acum înainte mă ocup eu, îți aduc eu plosca, îți fac eu sucuri, freșuri de portocale, îți dau cu paiul, am eu grijă să-ți dau supița în guriță cu lingurița și sunt eu îngrijitorul suprem. În această situație, practic, îți creezi un complex de superioritate, te crezi deasupra întregii lumi, îți mărești acest ego într-un mod exacerbat, pentru că, spuneam eu, ego-ul lucrează pe căi foarte subtile și, în general, cel mai mare ego îl au oamenii care lucrează în acest domeniu al self-help-ului, da? Al ajutorului de sine sau al autocunoașterii, dacă vreți, sunt aceia care spun, nu, eu știu să te salvezi, dragă, nu te mai duce în stânga și în dreapta. Dar este un risc pe care aceștia trebuie să-l conștientizeze în mintea lor și să lucreze foarte mult în acest proces de a-i împuternici pe ceilalți să se ajute singuri. Exemplul personal, pentru că probabil veți fi câțiva care veți ridica din sprânceană și veți spune, bine la mie, dar și tu vinzi aceste gogoși pe internet? Ei bine, eu nu sunt salvatorul nimănui, eu vorbesc aici despre experiența mea personală de viață. Capacitățile mele sunt acelea de a vorbi foarte elocvent, zic eu, pe temele pe care eu însă le-am aplicat în propria mea viață pentru a-mi face bine și le pun la dispoziția voastră, dar nu ofer consultații, nu intru la discuții unul la unul cu ceilalți pentru a le da exact pașii prin care să le ofer soluția salvatoare, ci le spun, dacă ai ascultat acel material, vezi ce rezonează, dacă ceva simți că te ajută, aplică în viața ta. Pentru că am încredere și plasez această încredere în fiecare dintre voi, că aveți aceeași capacitate de a vă urni din loc și de a vă ridica vibrația, la fel cum a putut Umila care zace în fața voastră. Ce se întâmplă atunci când consideri că totul depinde de tine? Practic, personal am scris aici, nu ești în control în propria ta viață. Acest totul depinde de tine se manifestă adesea și în relațiile de cuplu, mai ales în relațiile de cuplu în care există o diferență mare de vârstă. Și știți că atunci când partenerul este mai în vârstă, întotdeauna încearcă să o protejeze și noi, femeile, spunem, vai, partenerul meu este atât de protectiv cu mine. Una este să fie protectiv într-o măsură echilibrată, alta este să fie protectiv pe toate planurile, să preia el controlul, unde se pleacă în vacanță, când se vine din vacanță, ce vom mânca la prânz, ce vom face în stânga și în dreapta. Acela este un control exagerat asupra vieții celuilalt. Eu nu am control în viața mea, dar pot să te controlez pe tine pentru că ești mai mic și mai slab și mai neajutorat decât mine. Ce se întâmplă când acest partener se prăpădește? Celălalt rămâne complet incapacitat și auziți de fiecare dată cum jeluiesc unele femei după soții lor care le-au protejat toată viața și le-au servit practic totul la picioare. Unde te duci, Nicușorule? Cine mai îmi plătește mie facturile? Văleleu, Ioane, ce mă fac eu acum? Cine mai îmi spală mie mașina, da? Pentru că acea persoană nu a fost niciodată împuternicită, îndrituită, să poată să preia frâiele și să se simtă autonomă și suverană în propria sa viață. A fost practic menținută într-o codependență crasă. Acea persoană nu se poate descurca fără partenerul ei. Și este un risc pe care foarte mulți și-l asumă în momentul în care intră în relația de cuplu. Eu spun și susțin acest lucru că în fiecare dintre noi există energie feminină și energie masculină și că le putem echilibra în interiorul nostru. Abia când le-am echilibrat, suntem indivizi suverani în propria noastră viață, iar alegerea partenerului nostru de cuplu devine practic
o alegere reală, da? Și nu o legătură bazată pe dependență. Eu sunt în relație cu tine pentru că am nevoie de calitățile ale tale, eu sunt în relație cu tine, femeie, pentru că am nevoie să fiu oblojit, ocrotit și pupat pe frunte înainte de culcare, da? Dar dacă eu știu să-mi alin propriile mele nevoi emoționale, atunci tu vei fi partenera mea egală. Și bineînțeles că spuneam eu că tu practic nu ești în control în propria ta viață. Omul care tot timpul migrează ca un satelit în jurul partenerului este un om care nu are un scop în sine. Singurul său scop în această viață este să aibă grijă de tine. Este ca grija pe care o ai față de un bebeluș. Și cum ar fi această relație dacă ar fi să o traducem în termeni brutali ca să fie șocant și să trezească foarte mult omul la conștientizare? Este ca și când ar fi o relație între un adult și un copil. Este o relație, nu știu dacă vreți, incestuoasă sau pedofilă, da? Pentru că tu îl consideri pe celălalt demn de mâncat cu lingurița grișul cu lapte. Îi dai întotdeauna la guriță, îl servești, nu îl lași să se dezvolte. Chiar și un simplu copil, în momentul în care îl crești, îl ajuți să devină independent. Scutură-te pe genunchi, ridică-te, vezi dacă ai o rană, dacă n-ai nicio rană, mergi înainte. Și astfel încurajezi copilul să înainteze în viață. Totodată această relație toxică mai poate exista și în relația mamă-copil. Mama care tot timpul tremură deasupra copilului și sunt, slavă Domnului, o grămadă de femei anxioase care văd ele și prevăd ele scenarii cu 7 ani înainte ca acestea să se întâmple, stau tot timpul în preajma copiilor sau în preajma spațiilor de joacă cu frica că copilul ei poate păți ceva. Și, inevitabil, copilul ei va păți ceva și la fiecare lucru mărunt, pentru că ea și-a frământat gândurile în acea direcție pentru o perioadă foarte îndelungată, acel lucru mărunt devine un lucru exagerat. Și se ajunge, bineînțeles, la conflicte cu alți părinți, că de ce copilul tău l-a lovit pe copilul meu, că de ce sunt pietricele în parc, că de ce primăria nu face zone de joacă sau spații de joacă mai sigure pentru copii, etc. Și ele sunt într-o continuă revoltă, neștiind că propria lor frică hrănește o altă frică care devine din ce în ce mai mare. Dar în momentul în care îți investești copilul cu curaj, îl lași astăzi să sară peste o băltoacă, mâine îl lași să sară peste o groapă, poimâine face probabil, nu știu, tot felul de salturi periculoase cu bicicleta peste niște dâmburi din acelea periculoase, da? Dar îl încurajezi și îi spui: mama are încredere în tine, eu știu că tu ești capabil să te protejezi singur, știu că ești capabil să te arunci în situații potențial periculoase doar în cazul în care vezi înainte riscul și știi că îl poți surmonta. Da? Și atunci, plasând încredere în acest copil, el se va dezvolta armonios, va fi un om îndrăzneț, va fi un om care își va asuma propria responsabilitate în viață și nu va depinde niciodată de un spate salvator. Pentru că mama poate dispărea din peisaj, dar întotdeauna te vei baza pe șeful, pe colegul, că de ce nu mi-a dat la raportul, că de-aia n-am reușit, că de ce șeful nu mi-a spus aia, pentru că de-aia am pierdut nu știu ce proiect, etc. Și în loc să învățăm să dăm vina pe ceilalți, învățăm să ne bazăm pe noi înșine, să fim suverani sau autonomi în propria noastră viață. Următoarea caracteristică pe care mi-am notat-o aici: ai mereu grijă de ceilalți, care ar putea să fie că totul depinde de tine. Dar această grijă exagerată de ceilalți înseamnă practic că le suprimi capacitatea sau abilitatea lor proprie de a supraviețui. Grija ta exagerată în jurul cuiva înseamnă că îi invalidezi celuilalt dreptul de a-și manifesta acele calități care ar putea fi egale cu ale tale. Lucrurile astea se întâmplă adesea, spre exemplu când pleacă mai mulți prieteni într-o călătorie și cineva se oferă tot timpul să gătească sau știe mai bine cum merg lucrurile în bucătărie. Dar stai puțin, tu nu ești un bucătar de specialitate și nu ești acolo în vacanță ca tu să stai osândit tot timpul la cratiță în timp ce ceilalți se distrează, ci faceți prin rotație, astfel fiecare dintre ei va fi responsabilizat, va fi activat, îi se vor ridica la suprafață acele calități de a găti ceva, chiar dacă nu este în stare să gătească decât o simplă salată. Și atunci te vei bucura și tu de vacanță și vei participa și la gătit. Ceilalți vor contribui în mod egal în aceeași călătorie, da? Nu va mai exista unul care să fie osânditul grupului și ceilalți care să fie lăsați pe tânjală și care să nu se ocupe niciodată de treburile care pot fi neplăcute. În momentul în care ai grijă în permanență de ceilalți, ce se întâmplă cu tine în viața ta? Nu te îngrijești de tine și ca să
îmbunătățesc acest termen, am adăugat aici te abandonezi și nu te respecti. Pentru că am vorbit într-un material anterior despre încrederea în sine, aș fi putut să creez un material și despre respectul de sine. Respectul de sine este exact același lucru, acel exemplu pe care vi l-am dat mai devreme cu a pleca într-o vacanță și a nu mai fi tu bucătarul grupului. Da? Mă respect pe mine, stau și eu pe șezlong, beau și eu un cocktail, mă simt bine, mă simt relaxat. Nu trebuie să fiu tot timpul la talpa celuilalt, nu trebuie să îl servesc tot timpul pe celălalt. Acest respect de sine apare mai ales în situațiile în care unii se consideră sau se supranumesc empatici, dar nu realizează că de fapt sunt la cheremul abuzului unui narcisist. Întotdeauna acest empatic sau această persoană care se pune pe sine mai prejos, care suferă de un complex de inferioritate, atrage în preajma sa persoane care se simt tot timpul îndreptățite, da? Care consideră că lor li se cuvine totul și atrag practic niște abuzatori, niște persoane toxice, niște narcisiști. Sunt persoanele care le acordă cel mai puțin respect și oamenii care suferă de complexul salvatorului vor constata că în jurul lor sunt numai oameni care apelează constant la ei pentru soluționarea diverselor probleme, iar atunci când ei suferă de o problemă, celălalt îl tratează cu răceală. Complexul salvatorului poate fi recunoscut ca reper cel mai bine din această trăsătură. Da? Dacă prietenii tăi nu te caută când tu nu-i suni, este un semnal de alertă. Dacă prietenii tăi nu sar să te ajute la fel cum ai fi sărit tu, este un semnal de alarmă. Da? E un semnal de alarmă pentru tine, nu trebuie să stai să-i judeci pe ei, pentru tine, că tu înseamnă că ai dat în mod exagerat acolo unde nu trebuia să dai. Și îmi vine în minte acea carte de tarot care este 6 de monede, am impresia, în care stă un individ cu o balanță în mână în care cântărește cât să-i dea unui cerșetor și cât să-i dea celuilalt. Dacă știi tot timpul câtă energie și timp să investești în oamenii din jurul tău, cei care contează și cei care nu contează, atunci ai putea să fii în permanență abundent și echilibrat cu propria ta energie. Dar dacă dai acolo de unde vei pierde în permanență, la un moment dat vei fi și tu răpciugos și sărac, la fel ca cel pe care sari de fiecare dată să-l ajuți. A patra trăsătură pe care am notat-o aici, ești fericit doar când ajuți. Iar acesta este încă un semnal de alarmă foarte puternic prin care poți să conștientizezi dacă te afli în acest mod al salvatorului sau nu. Acest mod al salvatorului nu se manifestă numai față de oameni, ci se manifestă și față de animale, da? Oamenii care salvează constant animale se simt fericiți când au găsit un animal bătut de soartă și pe care îl pot lua și hrăni cu pipeta acasă. Sau că l-au putut lua, l-au pus în mașină și l-au dus la un veterinar unde au plătit toate costurile, unde s-a spus că nu se poate găsi un stăpân pentru acel animăluț, așa că îl luăm acasă și îl oblojim de dimineață și până seara. Ne transformăm practic într-o asistentă medicală sau într-o infirmieră. Se poate manifesta acest lucru și în relațiile de cuplu, se poate manifesta și în relațiile părinți-copii, se poate manifesta și între relațiile de prietenie. Da? Dacă asta reprezintă singura ta sursă de fericire și dacă eu mâine ți-aș spune, uite, nu mai trebuie să ajuți pe nimeni, este o organizație care se ocupă de tot, este un ONG, este un adăpost de animale care se poate ocupa de asta și la care poți plasa animăluțul, sau poți căuta pe net un personaj care este doritor de a avea un animal în casă și te grevezi de această sarcină și tu umbli ca o găină fără cap, neștiind încotro să te duci pentru că nu mai ai niciun mobil, niciun motiv de a trăi, atunci este un semnal de alarmă că suferi de complexul salvatorului. În viața ta trebuie să existe motive variate care să-ți dea fericire. Trebuie să existe fericirea de a ieși cu prietenii, fericirea de a privi un film, fericirea de a face ceva creativ cu propriile tale mâini, fericirea de a avea un hobby personal, fericirea de a te bucura de natură, orice alt soi de fericire la care te poți gândi, dar care să se găsească în surse multiple, să fie divagat sau disparat în direcții diferite din viața ta, să-ți poți extrage fericirea din orice alte lucruri. Dacă fericirea ta se bazează pe un singur lucru, atunci când acel lucru îți va fi luat, garantat vei fi nefericit.
La fel se întâmplă și atunci când suntem codependenți într-o relație, ne punem toată speranța și toată iubirea într-un singur personaj, acela într-o zi aflăm fie că ne-a înșelat sau fie că suferă de o boală terminală sau fie că se prăpătește și încet, încet lumea noastră se zguduie. De aceea sunt cazurile acelor persoane care, după ce le moare partenerul, nu mai au pentru ce să trăiască. Se simt complet demotivați, se simt complet apatici și nu fac decât să aștepte să le vină și lor ceasul, dacă nu iau măsuri mai drastice între timp. Ce se întâmplă practic când ești fericit doar când ajuți în situația ta? Înseamnă că nu ai valori personale sau nu ai alte plăceri personale. În această viață unică și prețioasă, cu această resursă, timpul, care trece liniar, fie că ne place să gândim în termeni non-liniari când vorbim despre subiectele de spiritualitate. Dacă te scoți tot timpul din ecuație și îi lași pe ceilalți, vei transmite un mesaj tragic propriului tău sine, propriei tale existențe, propriului tău copil interior, propriei tale surse vitale. Practic îi transmiți subconștientului tău, eu nu vreau să mai fiu aici. Și acum urmează partea dureroasă pentru toți aceia dintre voi care suferiți drastic de a-i salva pe ceilalți, de a vă duce și a le da lecții tuturor celor din jur. Și aici aș vrea să mai enumăr acele cazuri în care tot timpul când vă vine un prieten începeți să-l psihanalizați. Când aveți o discuție cu cineva din familie, îl întrebați și cum mai ești, cum mai merge boala și de ce ai nevoie, cu ce pot să te ajut. Dacă faci tot timpul chestiile astea, tu practic îl încurajezi pe celălalt că subiectul de discuție este drama lui și nu un subiect vesel care să implice fericirea amândurora, da? Tot timpul te concentrezi pe boala lui, să spună cât suferă, să spună cât îl doare, să spună cât de mult suferă din cauza sărăciei și atunci acela, bineînțeles că îți va observa ție energia și va încerca să-ți livreze material din abundență pentru ca tu să sari și să-l ajuți în continuare. Mecanismul trist care se ascunde în spate urmează să vi-l prezint într-o fișă de cariocă, dar până atunci vreau să spun de ce se numește acest lucru complexul salvatorului, bineînțeles în înțelegerea mea, da? Că nu sunt un medic specialist psiholog și au fost oameni care m-au abordat pe mesaje private și mi-au spus, uite, sufăr de o boală care ar putea fi cancer, ce să fac, ce meditație îmi sugerezi? Iar în acel moment am spus, Dumnezeu este înăuntrul tău, dar și în afara ta. Și medicul oncolog este tot un reprezentant al lui Dumnezeu. Dacă tu acum ai o tumoră în organism, nu sta pe meditații, pe zen, pe voodoo, da? Îți iei frumos hăinuța pe tine, te duci la medic, faci o vizită și probabil că atunci vei fi salvat, pentru că și prin acel om, prin acel specialist, Dumnezeu își face lucrătura. Altfel nu ar fi existat pe această planetă. Așa că, de fiecare dată, îndrum omul în acea direcție. Dacă vine la mine un om care are tendințe suicidare sau care este tot timpul trist și apatic și îmi spune mie, dă-mi la mie o soluție salvatoare, eu spun să se ducă la un psiholog sau un psihiatru, da? Pentru că noi putem lucra cu noi înșine, dar în momentul în care tu ai lăsat practic acel bulgăre de zăpadă care se răstogolește de deasupra muntelui să parcurgă 70% din versant, acea avalanșă este iminentă. Tu nu poți acolo să presupui că o meditație te va repune pe picioare într-un mod minune, da? Ci trebuie să te duci și să abordezi soluțiile salvatoare care există în realitatea ta, pentru că realitatea ta externă reprezintă tot o proiecție a sinului tău interior. Și consulți un specialist. Și tristețea este că în momentul în care ești tot timpul în acest complex, nu întâmplător am creat aceste două coloane. De ce se numește complex? Pentru că spuneam eu, atunci când eu sunt singură în casă, Dumnezeu este în interiorul meu. Dacă mai apare o pisică sau un cățel, Dumnezeu sunt eu și cățelul. Orice micromediu se creează, noi suntem într-un echilibru. Așa cum eu în interiorul meu am energie masculină și energie feminină, energie pozitivă și energie negativă în echilibru, când apare cineva, energiile acestea trebuie să se reechilibreze, să se calibreze la prezența celuilalt. Noi împreună reprezentăm un sistem sau un complex. Atunci când sunt eu versus celălalt pe care tot îl ajut, o să vă desenez așa rudimentar. Se creează practic un singur individ, noi doi suntem o singură entitate cu energia pozitivă și energia negativă. Dacă eu mi-am tras pătura pe mine
când dorm într-un pat cu altcineva, celălalt a rămas dezgolit. Așa că noi trebuie să ne reechilibrăm energiile în această relație. Aici mă aflu pe poziție de superioritate, aici mă aflu pe poziție de superioritate, aici mă aflu pe poziție de inferioritate, aici mă aflu iarăși pe poziție de inferioritate, da? Ce trebuie să fac eu ca celălalt să fie bine, fără a mai sări în ajutorul aceluia? Trebuie să echilibrez din nou energia. Acolo de unde sunt superioară să cobor la egalitate și acolo de unde sunt inferioară să urc spre egalitate, da? Și atunci să nu mai consider că toate lucrurile depind de mine, ci să plasez încredere că și celălalt poate, așa cum am reușit și eu. Pentru că eu nu am 4 capete, nu am 16 brațe, nu gândesc cu mai mult de 10% din creierul meu, avem același număr de celule în organism, avem aceleași capacități și abilități, așa că sigur își va găsi el propria sa cale. Poate nu vor fi căile mele, dar își va găsi propria sa cale să se echilibreze. Plasându-mi această încredere în mine, voi reuși să mă echilibrez în primul rând pe mine și ce-i rămâne celuilalt, care era ba pe inferioritate, ba pe superioritate în funcție de mine, se va egaliza și el, pentru că împreună reprezentăm acest complex sau acest sistem bielă-manivelă, da? Și ca să vedeți care sunt consecințele în cazul în care persistați în această situație și spuneți la naiba cu la mia și cu sfaturile ei și cu prostiile astea, mie îmi place să salvez, așa că voi ieși cu sacul și voi împărți bani la săraci, precum Gigi Becali pe scările bisericilor, altul va spune mă duc să salvez niște animale, altul va spune mă duc eu să-mi salvez rudele de la mizerie și ananghie și treaba lor să facă acest lucru. Dar consecințele sunt drastice și nu o spun eu, nu o spun numai eu, o spune și Biblia. Care sunt cele două consecințe mari și late? 1. Nu ești prezent în viața ta. Și spuneam eu că aici este viața celuilalt și aici este viața ta. Aici este celălalt, în centrul puterii sale, în miezul casei sale și eu umblu tot pe acolo. Mă privește mai mult ce este în viața celuilalt, mă privește mai mult sănătatea lui, mă privește mai mult ce note ia la examene, mă privește mai mult care este situația lui financiară. Dar unde sunt eu în casa mea dacă sunt în permanență aici sau cel puțin 90% din timp funcționez în incinta celuilalt ca un satelit? Nu mai sunt în casa mea, da? Spuneam eu, atunci când nu știu ce, grija de celălalt, mai mult decât de propria ta viață. Pentru că nu mai sunt aici, transmit subconștientului, eu nu-mi doresc să fiu în acest templu sacru, care este corpul meu, ființa mea, în această unică și prețioasă viață pe care o am. Când îi comunici asta în mod repetat subconștientului tău, încet, încet, slăbești, te îmbolnăvești și dispari. Și știți care este cauza emoțională a oamenilor care mor de cancer? Este neiubirea de sine. Neiubirea de sine nu în sensul acela egoist că nu petrec eu 7 ore în fața oglinzii, să nu înțelegeți greșit aceste mesaje. Neiubirea de sine este când mă pun mereu pe ultimul loc, când întotdeauna nevoile celuilalt sau celorlalți sunt mai importante decât nevoile mele. Atunci când mă las pe mine și ale mele pe ultima pe listă pentru a mă îngriji de ceilalți. Dar fac acest lucru cu durere, da? Eu sufăr, n-am mâncat toată ziua, spun unele femei, pentru că a trebuit să fac nu știu câte treburi. Nu. Mănâncă, pentru că astăzi poate ai făcut nu știu câte treburi, dar mâine, poimâine, răspoimâine și pe tot parcursul vieții copilului tău, acesta va fi singur dacă tu nu mănânci astăzi, nu mănânci nici mâine, nu mănânci nici poimâine, da? Nu te neglija, asigură-ți în primul rând ție supraviețuirea, asigură-ți în primul rând ție sustenanța în orice mod posibil găsești de cuvință și apoi te poți îngriji câte puțin și de ceilalți. Dar dacă tu pieri astăzi, cine mai are grijă de ei mâine? Da? Și transmițând asta subconștientului, practic există foarte mulți oameni care se îmbolnăvesc de cancere și veți vedea în jurul vostru, există foarte mulți și în familia mea care au pierit de această boală grea, au fost numai oameni care s-au pus pe ultimul loc, care au avut întotdeauna grijă de nevoile celorlalți, pe care nu i-ai fi auzit niciodată ridicând glasul să spună că își doresc ceva pentru ei. Da? Și atunci totul duce la dispariție sau moarte. Și din punct de vedere biblic, ce se întâmplă în momentul în care tu ești tot timpul în sălașul celuilalt?
îi încalci liberul arbitru. Iar încălcarea liberului arbitru al celuilalt este o greșeală capitală. Nu vorbesc adesea despre păcat, pentru că nu consider că păcatul este ceea ce se gândește în mod clasic despre păcat, despre a fi păcat, ci îl voi menționa aici că cel mai mare păcat este să încalci liberul arbitru al celuilalt. Să consideri tu că știi ce este mai bine pentru el în viața celuilalt, neștiind ce este mai bine pentru tine. Dacă tu știi ce este mai bine pentru tine, la fel ca cel care a inventat tehnica Ho'oponopono, n-a avut nevoie să se ducă în spitalul acela de boli mentale ca să-l trateze pe fiecare pacient în parte, ci a deschis dosarele fiecăruia, le-a studiat la el în propriul său apartament și a spus ce din mine ar fi putut genera în acest individ această boală. Și atunci, echilibrându-se pe el, coborându-și superioritatea și urcându-și inferioritatea și aducându-o la poziție de egalitate, a reușit să vindece toți pacienții din acel spital. Așa că evită să încalci liberul arbitru al celuilalt, pentru că dacă hrănești un animal în fiecare zi, o să crezi că te iubește și că vine în fiecare zi la tine. Mulți cred în iubirea necondiționată a câinilor. Am avut la câini și vă asigur, nu au iubire necondiționată. Dacă îi cerți, îți întorc spatele și stau bosunflați. Dacă nu le dai mâncarea lor preferată, se întorc cu silă și probabil mai dau și niște vânturi, da? Am avut cățelușii mei care au fost destul de amuzanți și mi-au arătat o grămadă de situații în care am demitizat această iubire necondiționată a lor. Dar ce faci hrănindu-l constant sau îngrijindu-l constant? Îl faci dependent de tine. Ați văzut că acei câini care sunt crescuți la bloc sau crescuți în apartamentele private ale oamenilor nu știu să traverseze strada? Uitați-vă la un maidanez. Maidanezul stă la semafor pentru că este obișnuit cu pericolele vieții, pentru că a învățat să fie independent și suveran în propria sa viață. Dar cățelușul tău pe care tu îl ții în brațe și îl pupi în bot crezând că este un copil și-a pierdut complet instinctele lui naturale de animal. Nu se mai poate baza pe urechile lui, nu se mai bazează pe mirosul lui, nu se mai bazează pe instinctul lui de a se proteja de pericole. Și același lucru facem, din păcate, și cu oamenii dragi din viața noastră. Atâta timp cât îi ajutăm în mod exagerat, cât noi ne facem preși, ne întindem în fața lor să le creăm cele mai bune condiții în viața copiilor noștri, atunci aceștia cresc incapabili, în primul rând, de sentimente umane și atunci când îi rănesc pe ceilalți, nu-și dau seama că aceia suferă, pentru că ei înșiși n-au gustat suferința și totodată noi învățăm să se bizuie pe propriile lor puteri, pentru că cineva s-a ocupat de asta. Și nu există un serviciu care gătește și curăță la un preț rezonabil sau gratuit, așa cum o făcea mama, da? Și îi invalidăm practic pe ceilalți, violându-le liberul arbitru. Îi împiedicăm să-și trăiască menirea, îi împiedicăm să-și trăiască propria lor viață. Noi am intrat în casa lor și îi sufocăm în propriul lor templu, pentru că, ghiciți ce, acest templu este clădit de la Dumnezeu în mod perfect să aibă un singur locatar. Și atunci când sunt doi locatari într-un singur templu, acel om este sufocat de prezența ta în permanență. Mai bine du-te tu înapoi în cășcioara ta și în mod egal, plasează-te ca egal al celuilalt, ajută-l de pe un picior de egalitate dacă vrei, considerându-l egalul tău, încurajându-l. Și vin și cu cele 4 soluții pe care le-am notat aici și pe care le-am specificat și în materialul Facerea de Bine, despre facerea de bine. Și soluțiile sunt următoarele, foarte simple. 1. Ascultă. Ascultă cu adevărat, ascultă cu urechile deschise. Nu mai fi programat în momentul în care celălalt ți-a bătut la ușă că să spui, sigur are nevoie de ceva, iarăși are nevoie de bani. Nu, ascultă. Și probabil și acest lucru mi s-a întâmplat și mie adesea la birou. De fiecare dată când cineva spunea, are cineva să-mi schimbe și mie 5 lei, vărsam cafeaua, căutam în poșetă repede eu acest salvator care îl va izbăvi pe colegul, care îi va câștiga gratificarea, care îi va câștiga prietenia și va fi bine văzut de acesta, mai ales dacă el era șeful meu. Odată am avut revelația și am spus, nu voi mai sări după portofel, nu este o problemă vitală. Da? Nu se moare că n-ai 5 lei mărunt. Și în momentul în care am decis lucrul acesta, în mai puțin de 2 minute, cineva i-a schimbat banii. Altcineva a intervenit și l-a ajutat. Sau s-a întâmplat să spună, nu mai am nevoie, tocmai am găsit. Wow! A fost o revelație pentru mine. Pentru că dacă nu asculți cu adevărat, mintea ta este setată să ajute și tu te bazezi întotdeauna pe ajutor. Dar când îți oprești mintea și îl asculți pe cel care a venit în fața ta cu adevărat, vei vedea că are nevoie doar să
te salute, sau a trecut pe acolo doar ca să îți spună și despre rezultatele lui pozitive, despre realizările lui, despre succesul lui într-un anumit domeniu. Dar dacă tu ești presetat, toate lucrurile acestea vor trece într-o umbră și vei auzi doar atunci când va spune: aș avea nevoie de 50 de bani să-mi iau o cafeluță de la aparat. Nevoie! Semnalul a fost aprins, butonul de alarmă a fost apăsat. Da? Și acum, dacă asculți, oferi spațiu și ai să vezi cum stau lucrurile de fapt. Poți să-l tratezi pe acela cu egalitate. De fiecare dată înainte să deschizi ușa prietenului, rudei tale, inspiră, expiră și spune: a venit egalul meu, și vom avea o conversație plăcută. Al doilea punct ca soluție este: ajută la cerere sau la nevoie. Nu mai crede tu că preîntâmpini nevoia celuilalt, că ai avut nu știu ce putere paranormală de a intuit. Câțiva au înțeles foarte greșit materialul cu facerea de bine, au ascultat doar prima parte și au ignorat partea de final și au spus: bine, atunci să nu mai ajutăm pe nimeni. În acel material am spus când să nu ajuți și când să ajuți. Să nu ajuți în momentul în care te crezi superior și te crezi salvatorul celuilalt, dar să ajuți atunci când stânga nu știe ce face dreapta. Da? Practic, nu trebuie să existe nicio întârziere între gând și acțiune. Este un accident, mă duc și ofer primul ajutor. Acolo nu mai stau pe gânduri, nu mai stau să cântăresc: oare dă bine, oare nu dă bine, oare mă va fi recunoscător și așa mai departe. Ci sar și îl ofer. La fel și în situația în care vine cineva și îmi cere ajutorul. Este un ajutor vital, nu mai stau pe gânduri, îl ofer pe loc. Este un ajutor care mai poate aștepta? Ne mai gândim. Frate, poate te poate ajuta altcineva, mai ales dacă aș fi făcut acel ajutor în detrimentul propriei mele persoane. Nu pot să-ți dau haina de pe mine când eu aș rămâne în fundul gol. Asta este o mare absurditate. Dar îi spun: măi frate, eu am doar bluza asta, nu este foarte frig afară, condițiile de acum sunt destul de bune, dar te pot ajuta să te duci până la magazin. Sau întreabă-l și pe vecinul, poate are el o cămașă în plus, da? Este ok. Nu te mai da la o parte din viața ta, nu te mai abandona și respectă-te pe tine însuți înainte de toate. Și ajută la cerere sau la nevoie și doar o singură dată sau maxim de 3 ori. Când vezi că acea persoană simte nevoie constantă de ajutorul tău, tocmai s-a creat o relație de dependență. Chiar este un lucru dovedit că de fiecare dată când un cerșetor a primit o sumă bunicică de bani, în loc să-l vezi izbăvit și că a plecat de la colțul de la care cerșea, îl găseau oamenii și a doua zi și în luna următoare, cerșind în continuare. De ce? Pentru că nu avea mentalitatea de a ieși din acea problemă și a luat tot acel cumul de bani pe care tu l-ai dat și s-a îmbătat cu toți prietenii săi într-o seară, irosindu-i pe toți. Da? Dar dacă clădești în acel om capacitatea de a face bani, îi oferi un loc de muncă, odată, dacă vezi că s-a îmbătat și și-a plecat de acolo și nu a știut să beneficieze de rezultatul muncii sale, atunci trebuie să-l lași. Înseamnă că acela a făcut o alegere. Este liberul lui arbitru. Este dreptul lui să facă ce vrea cu viața lui. Da? Următoarea soluție este împuternicește. Împuternicește înseamnă investește practic aceeași încredere în capacitățile celuilalt de a se ridica, la fel cum te-ai împuternicit pe tine pentru a te ridica, da? Pentru că tu în mod clar te consideri pe tine într-o poziție bună în viața ta dacă decizi să-i dai cuiva bani, dacă decizi să-i oferi cuiva ajutor. Tu spui: eu sunt bine, hai să-l ajut pe celălalt că este mai oropsit decât mine. Dar spune: dacă eu am putut și el poate. Sunt convinsă că va găsi o cale. Am încredere în tine că îți vei rezolva acele probleme. Pentru că sunt foarte mulți care vin la mine și îmi spun: la Mia, vreau să mă ajuți neapărat într-o problemă, cum putem discuta unul la unul? Și spun: nu ofer consultații, dar am încredere că dacă ceva din materialele mele a rezonat cu tine, înseamnă că sămânța este deja acolo și germinează. Ai încredere și tu în propria ta viață și ai încredere și tu că va încolți și se va mări până când această boabă de muștar se va transforma în arborele care va acoperi întreaga ta grădină. Și ultima soluție este crede sau plasează credință. Știți când s-a dus acel comandant de oști roman la Iisus și i-a cerut ajutorul, Iisus a spus: unde este casa ta? Și acesta i-a spus, ca să-i salveze servitorul, da? Și acesta i-a spus:
o, maestre, nu trebuie să veniți la mine acasă, pentru că am încredere că dacă veți spune cuvântul, sluga mea se va vindeca. Iar Iisus s-a uitat în cercul de oameni care îl înconjurau și le-a spus: n-am găsit atâta credință nici la poporul Israelului, câtă credință am găsit în acest om. Și i-a spus: du-te acasă, sluga ta s-a vindecat. Acest om, mergând spre casă, îl întâmpină alte slugi de ale sale și îi spun: sluga ta s-a vindecat, este un miracol. De ce a făcut acest lucru Iisus? Credeți că Iisus a vindecat? Acum sunt foarte multe păreri contradictorii care se vor ridica la suprafață. Iisus a văzut că acel om avea puterea credinței în el însuși. Acea putere o egala pe a lui. Practic, el însuși și-a vindecat sluga. Pentru că a crezut că la un cuvânt pe care acesta din fața sa îl va rosti, sluga sa va fi vindecată. A plasat atât de multă încredere încât sluga sa chiar a fost vindecată. Și spun asta, și am spus asta în materialul cu cum abordezi terapia. Dacă tu te duci la cei mai mari terapeuți, la cei mai mari psihologi, la cei mai mari șamaniști și tot felul de cântăreți în tobe, dar nu ai credință, nu plasezi încredere în acel om care are capacitatea să te vindece, degeaba te-ai dus. Îți spun să-ți scutești banii de acum. Dacă asculți acest material și nu mă crezi în totalitate, renunță la a mai irosi preț de 40 de minute cât ai urmărit până acum, pentru că nu te va ajuta. Dar dacă tu crezi că ceea ce ai auzit te ajută sau că ceea ce ți-a spus acel terapeut te ajută, atunci poate să fie cel mai slab psihoterapeut din acest univers, cel mai slab pregătit, și tu vei fi vindecat. Și nu acela, ci propria ta credință a fost cea care te-a ajutat și te-a salvat. Da? Așa că, plasând credință sau încredere în celălalt, tu îl împuternicești peste măsură. Îi dai practic dreptul să-ți fie egal. Cred în tine, cred că vei depăși această problemă. Cred că vei realiza toate lucrurile pe care eu le-am conștientizat. Nu trebuie să parcurgi 12 ani, nu trebuie să parcurgi 30 de ani. Cred că poți în aici și acum, să fii exact ca mine. Da? Sau să fii mult mai bun decât mine, așa cum Iisus a încurajat de foarte multe ori întreaga omenire, spunând: oricine va putea să facă toate acestea sau lucruri mai mari decât am făcut eu. Iar El a înviat morții, atenție, da? Așa că aceasta a fost prezentarea mea despre complexul salvatorului. Iată cele 4 caracteristici ale complexului salvatorului. Știi totul despre nevoile celuilalt, totul depinde de tine, ai mereu grijă de ceilalți și ești fericit doar când ajuți. Încearcă să remarci dacă ai aceste caracteristici în viața ta și cum se traduc ele de fapt în propria ta existență. Care sunt consecințele, dispariția ta, slăbirea ta sau boala ta, da? Moartea care va surveni pentru că tu practic te neglijezi și spui lui Dumnezeu: eu în acest templu nu vreau să sălășluiesc, vreau să sălășluiesc în viața celuilalt, și poate printr-un cerc karmic în viața viitoare vei fi chiar celălalt și vei vedea cum este ca cineva să-ți invadeze intimitatea și spațiul în permanență și vei putea să trăiești practic reversul medaliei. Încalci liberul arbitru al aceluia, iar soluțiile sunt: ascultă cu adevărat, ajută doar la cerere sau la nevoie, fără nicio întârziere între gând și acțiune, să nu știe stânga ce face dreapta, împuternicește și plasează credință. Și asta este singura soluție prin care îi poți salva pe ceilalți. Dar mai presus de toate, găsește-ți variate moduri în care să te simți împlinit în această viață, care să înlocuiască treptat bucăți din această mare nevoie a ta de a salva. Da? Găsește plăcerea de a picta, găsește plăcerea de a găti, găsește plăcerea de a te plimba singur, găsește plăcerea de a te pieptăna, găsește orice altă plăcere și fă-ți multiple mici surse de bucurie sau fericire în viața ta, ca bucuria și fericirea ta și existența ta să nu depindă constant de salvarea celuilalt. Acestea fiind spuse, acesta este materialul meu de astăzi. Mă bucur că am revenit și voi continua cu alte subiecte din lista de materiale propuse de voi. Până atunci, vă pup, pe data viitoare. La revedere!